Salutare lumea și bine v-am regăsit la un nou episod din Made in 2 Hero Apollo. După cum vedeți, am făcut level 21. Să nu uităm ceva special. Așa, perfect. După cum vedeți, am făcut în sfârșit kill-ul special. Dacă vă întrebați care este critica lui For It, critica lui For It este următoarea. Pe vârtej din K500, pe stun, pe izbitură este de 1K și pe stilul special nu știu, încă n-am încercat. Dar mă rog, am dat această critică pe un crud de level 25 sau de 20, ceva de genul ăsta. Avea un tigru plus, nu știu, vreo 4. În orice caz nu era plusat, așa că am putut cu ușurință. Dar nu-i nimic. Aplișii ăștia își dau recordurile pe de level 1 cu nimic. Săraci copii. Dar mă rog. O piatră de 35. Super. Am mai bătut o piatră de 20 și 5. 25. A picat această piatră antirăzboinici. A picat această carte, lovitură întunecată. Și cam atât a picat. N-au picat. Nu au fost. Dropul n-a fost așa senzațional. Stați, scuzați-mă doar puțin. Scuzați-mă pentru un moment, vă rog frumos. Sau... ne, dați-l dracu. Da-l dracu. Ok, cred că a venit un prieten la mine. Nu știu fix. Hai să băgăm rahat de asta. Ce să mai băgăm? Cam atâta băgăm. Altceva nu mai băgăm. Altceva nu mai băgăm. Mă, dar suntem 9 damage în piatra asta. Mai bine am crește pur și simplu. Așa, nu știu dacă... Stați. Dacă acum mă auziți mai bine. Așa se va bate singura piatră. Măcar dacă mi-ar bate cineva arcașii. Că în ritmul ăsta nu mai terminam niciodată. Și dacă vreți să știți un cont bun, un cont chiar foarte bun, e următorul. Liliac 45 și salariul de mătușă. Acesta e contul. Dacă vreți să-l accesați, vă jucați pe el. Și ar fi cam evident, n-ar fi drept să vă mint, dar fi cam evident că acest cont este fals. Dar mă rog.
Și am descoperit din setările Bandicam-ului cum să conectez și Facecam-ul. Adică să filmez și cu Facecam. Să mi se vadă fața și chestii de astea. Păcat că nu sunt la curent cu eventurile. Da, și acest copil Perischi o să ne ia tot dropul ca prostul. Dacă mă credeți bine, dacă nu mă credeți tot bine, dar o să ne ia tot dropul. Se pare că are aura M, deci alte stiluri chiar n-are. Aș putea să fac pur și simplu duel cu el. Oh, monștri! Cartea competenței! Suflet! Firar! Nu pot să cred! Cum pot? Cum se poate? Nu înțeleg! Nu, dacă era aură, era ceva. Măcar n-ai picat un mob. Sunt fericit că măcar un mob a picat. E o piatră rară. Una rară. E foarte rară. Ai și tu. Dar am făcut mult XP din metinul ăla, din piatra aia. Am făcut mult XP. Adică vreo 3000. Nu, Doamne ferește, nu 3000. 3000, mă cac pe 3000 XP la levelul ăsta. La 21. Și dacă vă întrebați unde este critica, adică în ce, în PvM sau în PvP, este în PvP, cum v-am mai spus, pe un crud de level 20 sau 25. Și avem în sfârșit și noi 4K PV. La 21. Mă rog, nu contează. Și dacă vă întrebați următorul lucru. Oare o să bagi vreodată bani în joc? Eu nu cred că o să bag, pentru că nu merită să bagi bani în joc. În niciun joc. De exemplu pe Metin. Poate bagi și după pe la 40 te trezești cu un ban din ăla la care nebunești. Deci nu o să bag bani în joc. Mori, mă, odată, morți, mătii. Hai, încercăm? Hai să vedem acum, totuși. Cât? 862, nu e mult. Puțin. 162, adică mă întreb dacă a fost cu critică. Eu nu cred că a fost cu critică. Pe critică mă gândesc că ar fi fost vreun sau ceva de genul ăsta. Dar mă rog. Și unul odată, așa critică mi-a dat. Avea coasă de război. Cred că plus 7. Mi-a dat pe vârtej, mi-amintesc, vreo un K 250. Și când a venit un suralău la mine din altă lume, din roșu sau din galben, mi-a dat un skill și înainte să mi-l dea, deci înainte să mi-l dea, doar atunci mi-a dat 3 KPV. A mai rămas un KPV. Nu, n-am mai avut ce face. Hai, poate reușim să facem și 22. Ar fi ceva. Ar fi chiar foarte frumos să putem face 22. Of. Și unde mai sunt lure? Pe acolo. Am putea să le luăm. Da. Deci chiar ar fi o idee foarte bună. Și ar fi genială.
chiar. Așa că hai să-i luăm. Mă rog, nu chiar genial, dar ar fi ceva. Deci ar fi ceva. Așa, gata. Să mergem la general brutal? Ce ziceți? Ar merita măcar. Aha, mă, duel. Și nu mai cere ajutor ca prostul. Ce? Aha! Aha, fraierul! Aha, fraierul! Aha, și are toate skillurile. Iară, fraierul! Iară, fraierul! Iară, fraierul! Iară, fraierul! Bum! Bă, nu ești pe jos încă. Uai, ce o să-mi placă să te umilesc în fața camerei. Uai, ce o să-mi placă să te umilesc. Hai de aici. Nu, hai de aici. Hai de aici. Ah, lag! Lag, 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 lag. Lag! Și nu pot să mor. Știu că nu pot să mor. Super! Aproape. Da. PV, 2K PV. 9. Așa. Ce drăguț a început episodul ăsta. Un mic duel. Era să murim, dacă n-aveam atunci stanul. Of, ce vremuri, ce vremuri. Da. Eu fac duel. Nu dau. Nu-mi dau tigrul așa la întâmplare. O, dă-i pacea. Să amândoi retarzi. 2 fraieri care se bat. Se luptă, se dă-i. Ceva de genul ăsta e. Pe jos. Javra aurie.
Javră aurie, javră purpurie. Hai o aură, hai o aură. Hai o aură. 3, 2, 1 și... Scuze. Ce? Tu glumești? Tu glumești? El râde de mine! Jocul râde de mine! Nu pot să cred! Prima oară când a ieșuat aura! Doamne ferește, cum se poate așa ceva? Imposibil! Nu cred! Știu că nu e adevărat! Știu, nu e real, nu e real, nu e real! Ah, ba e real! Ba e real! No, moriți amândoi! Ok. Hai să mergem până în oraș. Să facem ceva. Nu știu ce, dar hai să găsim noi ceva de făcut. Ioi, de 26, tu glumești? Ok, hai un duel, că nu pot să te refuz. Hai, please, please! Please, domnul. Ce? Haide. Să nu spui că n-are chef. Ce retard. Uite cum fuge. Nu, hai mă, nu fi așa rău. Nu fi retard. Please. Hai, nu te rog, fă-și tu un duel acum. Și așa, nu-i nimic, mă duc să bat arcașul. Aha, el stă după Amazoane, noi eu stau după arcaș. Următorul lucru pe care vreau să vi-l spun acum e cam ciudat. Am observat că dacă dai costiluri în arcaș, pică cu mult mai ușor FMS, adică ai drop-ul mai mare. Oare de ce? Of, dacă pica, era foarte frumos. Era chiar interesant dacă pica. Hai, că de la Amazon soldat nu poate pica, dar totuși, cine știe? Cine știe? Hai, mori odată. Și parcă văd acolo sabie lună plină sau lamă fier roșu. Dar nu. Sper degeaba. Așa că hai înapoi în oraș să terminăm aici. Uf, Doamne ferește. Așa, mă, umblă, că tare frumos areți când umbli. Vai, mă, ce frumos ești, că nu rezist. Deci avem 4 KPV, 43 cu tigrul. E bine. E destul de bun caracterul. Primul M, dacă o să ne pice o aură. Doamne, să nu eșueze. Oi, ce duel. Hai, te rog, măcar tu să accepti. Hai, te rog să ai bunul simț al lui Dumnezeu. Te rog în numele bunului simț. Da. Ok, cam atât a fost pentru azi. Nu uitați să vă abonați, un share, un like. Ultima imagine din acest episod. Am pus codul bun? Da, sigur. Și acum, bye, lume.